Dinamo arată ca o echipă care macină în gol. Gol marcat la debutul la Dinamo de Borja Vaie. Profită de plasamentul, de ieșirea portarului Pap undeva la marginea careului. Șutul este de o precizie incredibilă și Borja Vaie egalează pentru Dinamo, ce n-a reușit Dinamo 70 de minute, având posesie, controlând jocul cea mai mare parte din timp, dar fără o mare ocazie. Iată faza în reluare. Așa a dat debut din propria jumătate de teren.